primești noi în cercetători sneori? Bine, dar tu îl plătești. Băi, ne-au auzit. Trebuie să deschidem acum. Oh, deschide până nu pleacă, deschide până nu pleacă. Primiți curlatul? Da. Da, mă, zi odată. Suntem 12 urători. Ioi, da mulți mai sunteți. Uite, așa arăt că tu plătești. Da. Hai, bă, zi mai departe. 2 ură, 2 fură. Care fură aici, băi, că vă castrezi putați? Hai, zi mai departe, luați, nu băgăm seama. 2 cotrobăieți prin șoră. Hai, bă, dacă luați funul, măcar dați foc la șură. Hai, ce din gură. Hai, zi mai departe. 2 trag vaca de urechi. Fiorico! Mamă, vin acum! Încă o dată și te bat. 2 ce turc îngoteați. Cocule, nu muri, tata, că ești slab! Hai, mai e mult. La anul și la mulți ani. Presupun că acum vrei și bani, nu? Normal. După ce că ați furat, ați dat foc la șură, ați tras-o pe Viorica de urechi și l-ați omorât pe Gogu, mai vreți și bani? Bă, Boschet. Da, unde sunt? S-au îmbolnăvit și n-au mai venit. Dă-i, bă!